Qin Shi Huang, cel mai mare rege al Chinei, trebuie să fie gata, deoarece urmează o adevărată confruntare contra zeul morții Hades. Bătălia lor marchează începutul viitorului sezon din Record of Ragnarok, dar și o schimbare de situație care o să șocheze întreaga umanitate, ba chiar și pe zei. Însă până atunci, nu uita să scrii în comentarii #Ragnarok pentru a continua seria și să dai like, deoarece următoarea bătălie, care o să fie între Tesla și Beelzebub, o să apară pe canal când acest video face 300 de like-uri. Până atunci, hai să începem! Brunhilde este supărată că Hades, care nu era inițial pe tabelă, se decide că vrea să lupte și el, așa că Valkyria găsește omul perfect pentru a lupta contra lui. Și fix atunci un perete este spart, însă cadrul se schimbă în secțiunea VIP a zeilor, unde Ares vorbește despre aspectul noii arene făcută după plăcerea lui Hades. Însă fix atunci, un personaj apare fix pe canapeaua pe care precedent stătea Hades și zice că este un loc extraordinar de stat. Ares vrea să-l mute de pe scaun, deoarece acolo era locul lui Hades, dar omul îl umilește pe zeu și zice că nu locul pe care stai te face un rege, și un adevărat rege face locul pe care stă să fie un tron. Și atunci aflăm și numele acestui rege, mai exact Qin Shi Huang. Ulterior vedem publicul pregătit de începutul celei de-a 7-a runde din Ragnarok. Toată lumea credea că omul o să intre pe poarta normală, ca orice om, dar nu, el nu e orice om. De sus de la zona VIP a aruncat un covor roșu care este ținut de toți restul regilor și soldaților Chinei. Și ulterior, când ajunge jos, ni se dezvăluie că el este primul împărat al Chinei și Valkyria, care l-a așteptat la intrarea normală, face pe inabordabilă, dar e ok. Qin Shi Huang are destul de mult șarm încât o face și pe inabordabilă asta să se rușineze. După niște cuvinte frumoase, fata s-a emoționat și s-a transformat într-o armură pe care acum o poartă marele rege al Chinei. Însă Hades se pregătește să intre pe teren, dar și el primește un buff. Unul din servitorii lui Poseidon a mers și a dat lui Hades ce a rămas din tridentul lui Poseidon și astfel l-a îmbinat cu arma lui și acum este gata de luptă. Și toți oamenii se întreabă care rege o să câștige această bătălie, primul rege al Chinei și cel mai mare rege din istorie sau Hades, regele lumii de dincolo. Hades începe cu un atac direct de suliță, de care Huang se ferește la limită, dar apoi continuă cu niște atacuri rapide care reușesc să-l și nimerească pe regele Chinei. Însă, când un alt mare atac este ațintit către Huang, acesta parează efectiv lama suliței, redirecționând-o în perete și apoi îl azvârlește pe Hades. Înțelegem că ceea ce am văzut este modul armor al regelui Chinei, acesta având anumite stiluri de luptă pentru fiecare utilitate. Apoi Huang îi zice lui Hades că poate să fie un singur rege aici, și acela este el. Ulterior primim o amintire de pe vremea când regele era în lumea oamenilor, cândva China era condusă și torturată de un demon uriaș, demon pe care Huang l-a învins de unul singur într-o luptă corp la corp după multe zile de luptă. Ulterior revenim la turneu, unde ne este prezentat că acest stil de arte marțiale care combină toate aceste stiluri se numește Chiyu. Ulterior Hades se ridică în picioare și își amintește de fratele său Poseidon, fapt care le enervează și continuă să atace cu un atac sfâșietor pe care Huang îl parează, dar atunci zeul se enervează și zice că el este regele lumii de dincolo, astfel atacul nimerind ținta, Huang fiind pus la pământ și scuipând sânge. Dar după acel moment, el își scoate bandana de la ochi și bătălia continuă, Hades atacând iar, dar fix atunci se pare că Huang are abilitate unică de a face baloane de aer comprimat. Astfel face unul pe care îl țintește spre Hades. Și chiar dacă inițial a apărut un atac inutil, vedem că după el vântul de pe lângă ei se schimbă și Huang îi prinde sulița lui Hades și le aruncă peste cap. Hades se ridică și regele Chinei îi vede rana de pe piept pe care ulterior o simte și el. Ceva destul de interesant, fiind nevoit să-și acopere ochii instant și apoi continuând lupta, văzându-i punctele cheie ale lui Hades, ba chiar și lovind acolo ulterior, și înțelegem că acesta este modul Spear. Hades este surprins de toate atacurile și mișcările băiatului și chiar atunci Huang zice că vede toate stelele. Și acum vedem ce vede și el, adică toate punctele vitale ale inamicului. Și când e pregătit să încarce un atac, se oprește și ne dezvăluie ceva. De mic, Huang putea să vadă și să simtă ceea ce simt cei din jur, toată durerea pe care o simt oamenii pe care el îi vede, reflectându-se în corpul său. Ceva ce e destul de grav și destul de dureros, pentru că doar imaginează să te uiți la cineva care suferă și tu să suferi la rândul tău la fel ca și el. De mic, Huang avea și o bonă foarte drăguță dacă mă întrebați pe mine, care a ținut foarte mult la el. Și i-a oferit o bandană ca să țină ochii închiși pentru a nu mai putea să vadă și să simtă durerea din jur. Însă, într-o zi, când Huang trebuia să ajungă la încoronarea lui, un grup de asasini a încercat să-l omoare și
Bona lui s-a sacrificat pentru a salva pe el și a-i permite să ajungă la încoronare. În acele momente, regele Chinei a simțit toată durerea pe care a simțit-o bona lui și a trecut prin niște momente groaznice, ceva ce e destul de trist, dar din păcate adevărat. Însă acest lucru l-a călit pentru a putea fi un rege extraordinar de mic. Înapoi în Ragnarok, Hwang e pregătit să continue lupta. Brunhilde ne explică că motivul pentru care băiatul este așa de puternic este datorită rezistenței pe care a căpătat-o privind la cei care au murit în jurul său, corpul său fiind călit și cu mult mai puternic decât al unui om normal. Hades atacă și cu arma, dar și cu corpul acum, continuând cu o serie de atacuri, dar și Hwang continuă folosind modul halebardă, atac care îl împinge pe Hades. Ba chiar îi distruge din straturile sale de piele și de carne de pe braț. Zeul pare că începe să se bucure de luptă și face ceva incredibil. Hades se rănește pe el pentru că știe că dacă aceleași răni o să fie simțite de Hwang, atunci s-ar putea să capete un avantaj. Acum tot corpul sângerându-i. Continuă să atace și chiar începe să se ferească de atacurile lui Hwang. Apoi, învelind arma într-un strat de sânge propriu, își evoluează arma și apoi cu un atac direct îi distruge un deget omului și îl trimite departe. Ulterior ni se povestește cum în momentul în care zeii greci au fost atacați de giganți, majoritatea au luptat împreună pentru a rezista. Mai puțin Hades, care după război a fost găsit singur în fața la o mulțime de cadavre de giganți, câștigându-i respectul lui Poseidon, fratele său în cazul în care nu știați, deoarece aceștia sunt cei trei zei, Hades, Poseidon și Zeus. Însă în ideea Ragnarok mai avem și pe Adamas, un personaj destul de important în acest arc pentru că ne dezvăluie câte ceva despre Belzebub ulterior, dar despre asta o să vorbim în clipul viitor, Belzebub vs Tesla. În Ragnarok vedem că rana de la mâna lui Hwang este mai rea decât se credea și acesta își cere scuze față de Valkyria lui că trebuie să simtă și ea durerea pe care o simte el. Și ulterior, după o discuție cu Valkyria lui, partea de armură de pe brațul stâng se transformă într-o sabie și amândoi își folosesc cele mai puternice atacuri. Iar greșeala lui Hwang a fost că a atacat de sus. Astfel, Hades l-a putut azvârli și ulterior să lovească cu atacul său, astfel distrugându-i mâna. Dar regele, în loc să fie speriat, are un moment de euforie și zice că vede toate stelele acum. Și apoi se ridică și zice că un rege nu renunță niciodată. Astfel, Hades atacă cu cea mai puternică mișcare, însă Hwang se menține pe poziția lui și în momentul perfect redirecționează toată puterea atacului lui Hades în el însuși și cu mult efort îi distruge arma și apoi îl înjunghe și îl fărâmă pe Hades. Hwang de efort stă să se prăbușească, dar nu, se menține pe picioare și zice că este recunoscător că a putut să lupte contra regelui din lumea de dincolo. Apoi se raportează la Hades ca la un prieten. Astfel e oficial. Rege versus zeu a fost câștigat de către regele Chinei, Qin Shi Huang, cel care acum duce scorul la 4-3 pentru oameni. Omenirea fiind pentru prima dată în istoria Ragnarokului în avantaj. Aceasta a fost a 7-a rundă din Ragnarok, Qin Shi Huang versus Hades. Sper că v-a plăcut acest clip și evident like, subscribe, am zis 300 de like-uri, bătălia următoare Belzebub versus Tesla, care e o bătălie foarte, dar foarte interesantă, Tesla fiind un personaj uimitor și Belzebub posibil pe placul multora. O să vedeți de ce zic asta doar dacă dați like și scrieți în comentarii #Ragnarok pentru ca seria să continue. Am văzut o susținere foarte mare pentru această serie, ceva surprinzător, însă scrieți-mi în comentarii ce vreți să vedeți următoarea dată. Ori Tesla vs Belzebub, ori un alt clip de solo leveling pe care am mai făcut de mult. O să vă pun oricum pe comunitate să alegeți, dar până atunci eu am fost Izune, noi ne vedem data viitoare. Ceau, fraților, pa, și o zi frumoasă în continuare. Like, subscribe, toate alea, hai cu 5K până în vară, vă rog eu mult!